Ia uite ce a făcut blestematul ăsta de motan. A mâncat cucu. Eu ți-am spus că de câteva zile i-a pus gând rău. Se tot uita la el, se tot uita la el. Și ce dacă se uita? Tu ziceai că se uită la ceas, uite că se uită la cuc. Mă rog, și acum ce facem, că ceasul meu a stat? Întreabă și tu la ora exact. La observatorul astronomic? Nu, dragă, la telefoane. Da, că bine zici. 5, cât ai spus? 8. Crezi că e cineva la ora asta acolo? Au ei acolo de permanență. Stai că zice... La semnalul următor va fi ora. Na, că s-a întrerupt. Mai urmează o dată, hai. Păi ce să stai, mă lași că știu. Așa. Ce zice? S-a băgat cineva pe fir. La semnalul următor va fi ora de umor. Mai bine îmi spunea cât e ceasul. Ai văzut, Anțo, l-a mâncat ca să ia locul. Pentru ora exactă puneți-vă ceasul. Pentru melodia preferată puneți-vă magnetofonul. A pus pe magnetofoane melodiile noastre preferate Regizorul tehnico-muzical Romeo Chelaru. Acum să vezi, urmează un calambur ca să ne prezinte actorii, ceva în genul ăsta. Vor petrece cu dumneavoastră Stella Popescu, Dem Rădulescu, Ștefan Mihailescu Brăila, Tamara Busuceanu Botez, Virgil Ogășanu, Mihai Fotino, Horia Căciulescu, Paula Rădulescu, Janin Stavarache, Constantin Băltărețu, Alexandru Arșinel, Sorin Gheorghiu. Ce-a zis? Uite că vorbești tot timpul. Și Mihai Stoienescu. Ce-a zis? Și Mihai Stoienescu. Vor petrece cu dumneavoastră. Ai văzut că am avut dreptate? Cu Mihai Stoienescu. Nu, dragă, cu ideea de prezentare. Acum să zică ceva de rotiță, șurub, arcuri. Păi da, cum trebuie să anunțe regia artistică. Regia artistică va fi de resortul lui Val Moldoveanu. Vezi că ți le-a spus băiatul de la Alfa la Omega. Spune-mi, dragă, și Alfa e tot o marcă de ceas? Ceasul meu, ceasul meu. Alo, da? Tăbricea la telefon. Cum? Căutați un gestionar? Păi abia acum 2 luni ați angajat unul. Păi pe el îl căutăm. Să-ți fac, drag, o cafeluță. Nu mulțumesc, la servici nu beau niciodată cafea. De ce? Mă împiedică să dorm. E îngrozit.
îngrozitor. Ce citești acolo, Mișule? Un almanac din 1784. Și ce e îngrozitor? Numai glume vechi. Uite-o pe asta cu câinele, am auzit-o chiar săptămâna trecută. Soția ta, dragă prietene, e fermecătoare. Rochia pe care o poartă e un adevărat poem. Eroare, un poem e pălăria, rochia e un roman. Și pentru că a vrut și pantofi noi, am scris și un volum de schițe. Taticule, dar ce, nena Ionescu nu are radio? Da, de ce? Pentru că stă cu urechea lipită de perete. De unde știi? M-am uitat pe gaura cheii. Cu cine semeni dumneata? Testul emisiunii. Ce spui tu și ce spun eu? Că semeni mult cu dumneata. Vreți să știți ce fel de conducător auto sunteți? Asta e bună, sunt un șofer excelent. Atunci răspundeți cu sinceritate la întrebările noastre. Și ce atunci când am dat testul la examenul pentru carnet, n-am răspuns cu sinceritate? Și câte puncte ai luat? 48. Cu sinceritate? Cu sinceritate, ceva mai puțin decât era nevoie. Prima întrebare. Ați dorit foarte mult să vă luați mașină? Nu, nevastă mea e cea cu mașina. Că de-aia m-am și căsătorit. Ați putea să renunțați la ea? Oricând. Cum vă comportați la volan? La asta aș putea să răspund eu. Te rog, nu te amesteca, nu-l ține de vorbă pe șofer în timpul mersului, în timpul testului. De exemplu, rămâneți întotdeauna calm când circulați în spatele unui tractor? Calm, demn și răbdător. Măi, acesta damatale cu Volkswagen-ul, ce crezi că dacă ai bască trebuie să te admiri? Ia-o pe arătură, nu pe unde umblă mașini. Hey! Întrebarea a treia. Obișnuiți să puneți faza mare când vă vine o mașină în întâmpinare? Ziua în amiaza mare? Noaptea. A, noaptea, eu niciodată, că sunt unii. Dar ce, nu mi-am pus eu din alea halogene să vadă ei dacă mai pot? Dacă un alt vehicul vă deranjează, folosiți claxonul? Claxonul, am și uitat de el, auzi, Tanțo? Aud. Interesant, cine o fi claxonând așa? Cine? Dar tu pe ce apeși acolo? Eu credeam că a dat drumul la radio. Atunci când vedeți în oglinda retrovizoare mașina circulației, vă schimbați comportarea? Eu, vai de mine, de ce să-mi o schimb? Auzi, Tănțico, ce-ar fi să schimbăm drumul? Uite, să o luăm noi pe aici, prima la stânga, e mai liniște, mai aer curat, mai bem o cafea. Da, numai fii atent că la stânga nu e niciun drum. Cu atât mai bine, trag pe dreapta, pe necarosabilă, că mă simt cam obosit până trece echipajul. Sunteți atenți față de pietoni? Totdeauna. Mai ales când sunt băltoace, nu scapă unul fără o atenție. Sunteți îngăduitor cu automobiliștii începători? Vai, sunt atât de drăguți, de simpatici. Ia uite, Tanțo, la căcăuțul ăla, se târie ca un melc, fricos! Uite, e mai galben ca lămâia de pe geam. Ultima întrebare. Da. Dacă vedeți un alt automobilist care își împinge mașina, vă dați jos să-l ajutați? Asta da. Vi s-a întâmplat vreodată? Chiar ieri pe cine văd în pană? Pe pana e directorul nostru adjunct. Am oprit, bineînțeles că dar nu era să-l las așa în pană. Am împins și Tanța și a pornit, că avea bateria descărcată. Și o vorbă, prietenul la nevoie se cunoaște. Și dacă și pana știe vorba asta, cine știe?
Nouă ne trebuie în primul rând o stenografă. Cum stați la acest capitol? L-a scris ceva mai slab, dar de vorbit vorbesc curent. Ce ai, colega? Te văd cam îngândurat. Mi-a împrumutat Georgescu 1000 de lei cu condiția să îi înapoiez în 2 rate și mâine e scadența. E, și ce-i cu asta? Îi dai mâine jumătate. Păi tocmai asta e, n-am prima jumătate. Nu mai știu cât este ceasul, e noapte de mult. Am citit, dragă, un roman despre Napoleon, era un tip formidabil. Da, tu, am văzut și eu într-o fotografie birouul de lucru. Hai, câtă simplitate. Imaginează-ți, nici măcar n-avea telefon. Nu știu ce să mai spun. Ai spart 3 farfurii, ai vărsat ciorba pe fața de masă și ai și ars covorul cu țigarea. Ei, vezi, așa ești tu, niciodată nu ești mulțumită. Vă întâlnesc în fiecare dimineață în autobuz. Așa se pare. Vă rog să nu-mi luați nume de rău dacă vă mărturisesc că v-am remarcat. Da, și eu. Da, m-ați remarcat. Evident, în fiecare dimineață în autobuz eu stau în picioare și dumneata stai pe scaun. Și totuși, dacă mi-ați permite să citesc în ochii dumneavoastră... Îți permit să citești mai departe sportul. Ai, tati, pachetri? Tati. Ești sigură că n-ai uitat să cumperi ceva? Ce te faci să crezi? Uite, mi-au mai rămas 10 lei. Să cântăm tot ce este zbor curat, să cântăm mâna ce ne-a legănat, legănat și pentru omul ce-a visat să zboare într-o zi spre soare. Pe pământ omul cântec visător, cu destin de lumină și izvor, și izvor pe drum de stele a pornit și jarul stelelor l-a răscolit și l-a cântărit, căci omul necuprins ca marea e de dor cutreierat, omul ciutură de dragoste și foc înrourat. Astăzi drumul către soare îl urmăm în zare și noi doi, și noi doi, și noi doi, și noi doi astăzi. Orice drum nins de stele scris de ploi, orice drum duce veșnic înspre noi, înspre noi, da, sensul vieții noi suntem, da, frumusețea lumii e în noi, soare și poem, căci omul necuprins ca marea e de dor cutreierat, omul ciutură de dragoste și foc înrourat. El spre soare în urmă a lăsat și flori, dar și statui, numai de iubire vinovat a mers pe drumul lui. Ce faci acolo, Mișule? Meditez. Pe
de cine meditezi, dragă, că Gigele la joacă? Ei, și tu meditezi? Mă gândesc, știi doar că trebuie să predau un nou roman. Foarte bine, predă-l. Păi tocmai aici e toată încurcătura. Am vorbit cu editura și mi-au spus că ar dori ceva în genul Cei trei mușchetari sau Dama cu camelii sau Doamna Bovary și vezi, nu știu la care să mă opresc. După câte văd, o temă clasică. La semnalul următor, pagini clasice de satiră și umor. Un Robinson contemporan, de Ilf și Petrov. Tovarășii Ivanov, ce plăcere, ce plăcere, vă așteptam. Da, mi-a spus soția că m-ați căutat și... Da, te-ai căutat? De ieri vă așteptăm. Să vă spun pentru ce, adică cum se spune, să intrăm direct în subiect, ce mai... Știți că eu nu, vă rog, nu vă faceți probleme. Subiectul vi-l dăm noi. Am dorit să publicăm în revista noastră un roman în foileton, un roman palpitant, care să fie urmărit cu viu interes de masele de cititori. Am și găsit ideea. Robinson. Robinson? Oh, interesant. Da, nu Robinson acela pe care îl știi și dumneata. Ăla-i perimat, prea fuit. Și a trăit traiul și a mâncat tirajul. Nu, vrem un Robinson nou, un Robinson contemporan. Ce zici? Eu ce să zic, e interesant. Este? Da, cum v-ați gândit la mine? Sigur că la dumneata. Ai fantezie, ai imaginație, ai mașină de scris. Ce-ți mai trebuie? Subiectul nu pune probleme, nu-i așa? Da, știu și eu ce. Tirajul e bun, drepturile... Da, sigur. Am să mă consult și cu soția. Foarte bine, foarte tare și... Da, iată, am dat curs propunerii redacției. Bravo! Soția a fost de acord. Am adus și planul detaliat. Ia să vedem. Poftim aici. Uitați, după cum vedeți, subiectul pe scurt e acesta. Așa. Un tânăr al zilelor noastre naufragiază. Minunat! Da. Un val năpraznic îl aruncă pe o insulă pustie. Magnific. De jur împrejur nu mai primești. Așa. Fiare sălbatice, liane perfide și se anunță și un sezon ploios. Așa. Asta e. Dar tânărul nostru nu se lasă descurajat. Plin de energie. Pornește la luptă cu stihiile naturii, dezlănțuite și învinge. Învinge, după 3 ani, o expediție îl găsește într-o situație înfloritoare. A învins natura potrivnică și a construit o ovilișoară, o cabană de odihnă, vreau să spun. Are o grădiniță în care cultivă castraveți. Da, are o crescătorie de iepuri de casă. Și în casă, ce credeți că are? Un papagal care fiecare dimineață la ora 6 strigă: atențiune, atențiune, jos din pat, deschideți la ferestrele, începe gimnastica de dimineață. Bravo, chestia cu iepurii de casă îmi place cel mai mult. Și cu papagal. E o preocupare contemporană. E aici însă o problemă. Nu reiese clar, nu-i așa, ideea de bază. Ideea de bază... Ce faci? Pardon, ideea de bază este foarte clară, lupta victorioasă a omului cu natura. Mă rog, lupta victorioasă, dar unde e forma ei de manifestare specific contemporană? Unde este de pildă comitetul de stradă, nu? Sau casa de ajutor reciproc? În stradă, stați, cum adică băiatul a naufragiat pe o insulă pustie, nu? Pustie, dar comitetul de stradă nu poate lipsi. Nu, te rog să mă ierți, eu nu sunt scriitor, nu e treaba mea să găsesc unei așa soluții artistice, dar eu în locurile vitale, în privința asta, n-aș mai sta pe gânduri. Trebuie și ceva contemporan, nu? Știu eu ce să zic, dar definitiv nu trebuie să fim înfeudați modelului clasic, nu? Vezi, este... Nu, aveți dreptate, cum nu m-am gândit eu, chiar așa. Din naufragiu se salvează nu numai Robinson, ci și președintele comitetului de insulă, de stradă. Și încă 2 membri ai comitetului. Așa, aoleu. Nici aoleu. 2 membri și Caserița de la Casa de Ajutor Reciproc. Caserița? Păi ce treabă mai are și Caserița? De asta e bună. Trebuie să strângă cineva depunerile lunare. De la cine să le strângă? Cum de la cine? De la Robinson. Foarte bine, să le strângă. Să le strângă și președintele comitetului de stradă. Greșit, profund greșit al și Ivanov. Președintele are alte atribuții. El nu trebuie să se piardă în lucruri mărunte, în amănunte, nu-i așa? Noi trebuie să combatem ferm această mentalitate. Aveți dreptate, dar bine, și o caseriță. Așa. La urma urmei, asta va schimba perspectiva acțiunii, nu? Toate. Caserița se poate căsători cu președintele comitetului sau cu cine vreți noastră, chiar cu Robinson, dacă vreți, cu Robinson. În felul acesta
acesta romanul va căpăta o nouă dimensiune mai umană, Un moment, Ivanov. În formula dumitale apare primejdea alunecării pe făgașul unui sentimentalism ieftin. Cine știe, poate chiar în asta, cum zice, frate, senzualitate. Lasă-o mai bine pe Caseriță în pace. Să adune depunerile lunare și să le păstreze în casa de fier. În casa de fier? Casa de fier ăsta, în safeu, fișet sau cum îi zice. Aha, dar nu să știți de unde a apărut ăsta pe insulă? Hai de mine, ce te încurcă, frate, aspectul ăsta pur și simplu minor? Citește, că am văzut că ai făcut inventar obiectelor luate de Robinson de pe vapor. Da, uitați. E așa, avem un topor, o carabină, un butoi cu rom. Butoiul tail. Tot? Tot, și pune în loc casa de fier. Da, nu pricep de ce insistați atâta pentru dulapul ăsta nenorocit. Păi, în definitiv, banii se pot păstra foarte bine și în scorbura baobabului. Cine o să fure pe insula pustie, nu? Da, totdeauna se găsește cineva, nu există, pune fișetul. Fără fișet nici nu discutăm. Da. Doriți cumva și o masă de ședințe? Ca să... Neapărat. Pe asta nu e nevoie să o care Robinson. Da. Cine doriți să o care? Valul poate foarte bine să arunce la mal și masa de ședință. Da, foarte bine, cu pahare și apă minerală, nu? Nu, asta e aspectul cel mai important. Important e să se vadă păturile largi în acțiune, entuziasmul. Îmi pare rău însă, să știți. Păi valul nu poate arunca pe insula pustie și o pătură largă în acțiune. Cum nu poate? Iertați-mă, este absurd. Păi atunci discutăm o altă carte? Discutăm o altă idee? Cum așa? Păi gândiți-vă dumneavoastră, stați puțin așa, să o luăm încet. Un vapor naufragează și salvează acolo câteva sute de oameni. E cam de râs. Ai dreptate! O anumită doză de râs sănătos, mobilizator, nu strică. E imposibil! Pe vaporul meu nu încap atâția pasageri și niciun val nu poate arunca atâția oameni pe insula pustie. Un moment! Pe cine a spus că insula e pustie? De ce insisti dumneata atât de mult asupra acestui aspect neesențial, insulă pustie? Nici nu trebuie să fie insulă, poate să fie o peninsulă și nici nu e pustie. Acolo locuiesc și muncesc, nu așa, o mulțime de oameni. Președintele Comitetului de Stradă desfășoară o activitate rodnică, iar Caserița mărește fondul de rulment al casei de ajutor reciproc, nu? Acum vezi unde sunt păturile largi. Și în final are loc și ședința, așa că vezi, e nevoie și de masă. Da, și Robinson? Care Robinson? Ăsta. Robinson! Bine că mi-ai amintit. Auzi, individ ăsta ne cam încurcă. Scoate-l! N-avem nevoie de el. Ne descurcăm foarte bine și cu membri de rând. Așa, la revedere, Toarșin Ivanov. Du-te acasă și scrie. Îți urez mult succes în munca de creație. În cazul ăsta am plecat. Toarșin Ivanov, iartă-mă, iartă, am uitat. Auzi, ai la început chestia aia cu naufragiul. Păi da, exact cu asta începe cartea. Scoate-o. Știi, mă gândesc noi așa că am putea avea discuții cu cei de la asigurări, fel de nevre. Ne-am înțeles? Fără naufragiu, fără insulă pustie, fără Robinson. O să fie un roman minunat, plin de peripeții, profund ancorat în contemporaneitate. Misterul e atât de des, nici cu lanterna nu-l zărești. Au toate parcă dublu sens și cifrul magic nu-l găsești. Ca cei 4 mușchetari, 4 suntem și toți voinici. Pot fi dușmanii cât de tari, căci noi îi batem cu urzici. Ca cei 4 mușchetari, 4 suntem ca niște zvei. Pot fi dușmanii cât de tari, căci noi lovim de sal scântei. La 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 la. Din draperii croim manta, ne punem barbă și mustăți, și iată-ne și travestiți ca mușchetarii cei vestiți. Ne trebuie și un detectiv cu multe fapte la activ, un geniu sublu, inventiv, atent și foarte atractiv. Ca cei 4 mușchetari, 4 suntem și toți voinici.
pot fi dușmanii cât de tari, căci noi îi batem cu urzici, ca cei 3-4 mușchetari. Patru suntem ca niște zmei dușmani cât de tari, căci noi lovim de sar scântei. La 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 ca cei 3-4 mușchetari, 4 suntem și toți voinici, pot fi dușmanii cât de tari, căci noi îi batem cu urzici, ca cei 3-4 mușchetari, 4 suntem ca niște zmei, pot fi dușmanii cât de tari, căci noi lovim de sar scântei. Cunoașteți voi un detectiv profesionist, nu amator, să ne conducă fără greș, chiar în bârlogul lupilor. Ne vom lupta ca niște lei, ca Sparasi ne vom lupta, eroi din paginile ei în luptă ne vor ajuta. Ca cei 3-4 mușchetari, 4 suntem și mușchetari, pot fi dușmani mușchetari, căci noi îi batem cu urzici, ca cei 3-4 mușchetari, 4 suntem ca niște zmei, pot fi dușmanii cât de tari, căci noi lovim de sar scântei. Da! Pictați, da? Și ce faceți dumneavoastră cu tablourile? Apoi ce să fac, Bade? Pe cele pe care nu le vând, le pun acasă, pe perete. Oh, văz matale că ai casă mare, nu șagă? Ce-i, dragă, nu te simți bine? Bea repede un pahar cu apă. Imposibil. Am un stomac de fier și ar putea să ruginească. Cu ce vă pot servi? Aș dori umbrelace albastră. Cu plăcere, vă rog, poftim bonul. Aș dori să mă împachetați, că afară a început să plouă. Plouă, plouă pe lume, ploaie, ploaie cu spume, curge, curge și roaie, și pământul îl înmoaie. Ce ni s-a întâmplat? Azi noapte a intrat la noi în casă un hoț. Serios? Și-a luat ceva? Abia n-a apucat. Nevastă mea a crezut că-s eu și acum nenorocitul e la spital. Ce faci, dragă, acolo? Dezleg cuvinte, dar nu se lasă ale naibii bine legate. Uite, știi cum se numeau cei care atacau o singură poartă? Am încercat să pun farul Constanța, dar nu încape. Păi nu vezi care-i tema? Cei care atacau poarta erau cruciații. E, ca să vezi tu în ce condiții se juca pe atunci fotbal. Numai la o poartă, mersi. Așa știe și rapid. Așa sunteți voi ăștia. Care ăștia? Soții, numai fotbal și fotbal. Ba, să știi că sunt un sos foarte bun. Dacă vrei să știi, sunt chiar competitiv. Ei, lasă, nu te mai lăuda. Aș vrea să te văd cum ai trece examenul de calitate. Sunt gata să-l trec în orice moment. Cu cine semeni dumneata? Testul emisiunii. Ce spui tu și ce spun eu? Că semeni mult cu dumneata. Sunteți un soț bun? Incomparabil. Dacă ar fi după părerea mea. Părerea ta nu se ia în considerație că ești din familie. Răspundeți cu sinceritate la chestionarul nostru. Ce-au ăștia că mereu fac apel la sinceritate? Ce, nu mai există încredere în om? Repetăm așadar prima întrebare. Sunteți un soț bun? Da, uite că sunt chiar sincer. Aveți secrete față de soția dumneavoastră? Adică cum? Îi ascundeți de pildă cât ați plătit pentru florile pe care le-ați oferit? Nu. Care-i florinișule? Nu te amesteca, e o întrebare de principiu. Vă socotiți soția îndeajuns de frumoasă ca să nu aibă nevoie de o roche nouă? Un moment, aici sunt două probleme. Hai, Mișule, recunoaște că mă apreciez și cu rochia de anul trecut. Ce părere aveți despre logica soției dumneavoastră? Să trecem peste asta. De ce, Mișule, de ce să trecem? De ce nu recunoști că în casa asta numai tu ești logic? Mă rog, nu vreau să te contrazic. Pe urmă o să spună că nu sunt niciodată de acord cu opiniile soției mele. Când aveți musafiri, cu
cine vorbiți mai mult? Cu aceștia sau cu soția? Cu soția. Tanța de sifoane, tanța taie pâine, tanța unde zmărăturile. Nu influența jurul, e sigur, mai vorbesc și cu musafirii, că nu se face. Când e ziua de naștere a soției dumneavoastră? Nu spun că se supără. Ce vârstă are soția dumneavoastră? 38 de ani. Ei, da, aici ți-ai găsit să fii sincer. Când simțiți cel mai mult nevoia prezenței soției dumneavoastră? Când mi se rupe nasturile la cămașe. Cum suportați critica soției dumneavoastră? Ca pe un ajutor dezinteresat. Ea mă ajută să-mi îndrept greșelile și să o pornesc pe un drum nou. Mișule. Da, mă, mică, pe cuvânt, dacă zici tu, recunosc. Mă înfurii și nu admit să fiu criticată în casa mea, măcar acasă să am ultimul cuvânt. Mișule. Da, mă, micule, da, măcar acasă să am ultimul cuvânt. Dacă ați dat timpul înapoi, ați alege o altă soție? Nu. De ce? Eu am fost obișnuit de mic cu greutățile. Trebuie să recunoașteți că sunt un soț bun. Uite, poate să vă spună și Tanța că e de fapt Tanțo. Unde ești? Tanț, uite, poftim, adineauri era aici și acum când am nevoie de ea, Tanțo! Vino repede! Și dacă tot vii, adun și papucii. Vedeți, asta e realitatea. Mă ține sub papuci. Stop! Opriți filmarea, gata! Acum urmează scena cea mare. Dumneata, fetiță, sare în apă, înot și ești la mal. Te crezi salvată. Când? Vasile? Da, vă rog. Fii atent la semnalul meu, dai drumul leului. Am înțeles. Leul te observă. Pe mine? Nu pe tine, mă, pe ea. Un salt. Și-o prinde. Nu prinde, mă, taci. Trebuie să fugi, fetițo. Acolo să fim noi, instalați cu mașina. Pe fața dumitale trebuie să fie exprimată toată hotărârea de a scăpa. Îți adun toate puterile, un ultim efort și... Ai înțeles, fetițo? Eu am înțeles, dar ați vorbit și cu leul? Gata, filmăm! Vasile! Ce mai? Voiam să vă spun ceva. Spune repede că fata a sărit în apă, hai! Ceva cu mașina. Care mașină, mă? Păi aia care o scapă pe față. Ce-i cu ea? Hai, zi. Păi n-ai ieșit azi din garaj, că nu i-am terminat revizia capitală. Nenorocitule, acum îmi spui, mi-ai stricat scena cea mare! Da, asta ce mai vrea? De ce nu sare după fată? Ce mai vrea asta? Nu mai vrea să joace. El mereu sare după cineva, dar rolul principal îl dați mereu la alții. Cât vor fi pe lume, inimi să iubească și ochi să privească frumusețea ei. Muzica și dansul vor fi întotdeauna
Vreau să zic că ăsta e individul care v-a lovit. Da, A fost cineva de față? în primul rând eu. Vezi, asta e cu tine, Mișule, nu ești rezonabil. Ai consultat medicul, ți-a permis să bei un păhărel și tu bei acum 5. Pardon, că am consultat 5 medici și fiecare mi-a permis un păhărel. Ca să fiu cu voi în ton, eu beau borvis cu sifon. Beau borvis dulce, cine-l bea nu se mai duce. Beau borvis dulce, cine-l bea nu se mai duce. Soțul meu continuă să-mi facă scene, deși l-am amenințat că plec. Ai încercat să-l ameninți că rămâi? La semnalul următor... Pagini de satiră și umor. Atac în noapte. Semnează pentru conformitate cunoscutul umorist american Art Buchwald. Într-o noapte a anului, pe care deocamdată nu putem dezvălui, un cetățean între două vârste se îndrepta spre casă. Ajuns pe una din străzile întunecate ale cartierului în care locuia din orașul N.I., de după un zid i-a sărit în cale un individ purtând 3 ciorapi, 2 bărbătești în picioare și unul de damă tras pe față. În mâna dreaptă avea un colt calibru mare, iar în mâna stângă o mănușă de aceeași culoare. Mâinile! Banii sau viața? Eu vă rog să vă vedeți de drum. Nu vă cunosc, nu mă cunoașteți și nu vreau să am încurcături. Poate n-ați auzit bine. Am fost foarte clar. Banii sau viața? Și eu am fost foarte clar. În probleme de bani și de viață nu intru în relații cu necunoscuți. Să profităm de întuneric și să ne vedem de drum. V-am spus, nu vreau să am încurcături. Un moment. Deși m-ați jignit, vă las să plecați. Cu o condiție. Mai întâi vă jefuiesc, că nu degeaba am în mână un pistol încărcat. Pistolul dumneavoastră nu e un argument. Și eu am în mână o umbrelă și după cum vedeți nu fac caz de ea. Și acum la revedere, că să nu ne vadă cineva. Prea târziu. Am plecat. Hello, Harry! Oh, tu erai. Ce faci aici la o oră atât de târziu? Hello, Bill, uite, veneam și eu spre casă, da? Și m-a oprit dumnealui. Închipuiește, dragă, insistă să mă șefuiască. Tocmai astăzi când am luat leapa. În cazul acesta, salut, n-am văzut și nu știu nimic. Ați văzut? Nu vă rămâne altceva de făcut decât așa cum n-am înțeles. Banii sau viața? Adică banii. Chestia cu viața e doar o formulă literară. Un moment, dați-mi voie să vă explic. Sunteți victima unei confuzii. Nu vă gândiți? O să vă prindă poliția și de aici o să înceapă o mulțime de necazuri. Dumneavoastră veți sta un timp închis, eu o să-mi pierd vremea ca martor și din toată povestea asta trebuie să vă spun, amândoi o să ieșim cu prestigiu terfelit. Și între noi doi situația mea e mai proastă. Cum ești martor, cum nu mai ești? Deloc? Cred că aveți dreptate. Să scurtăm formalitățile. La comanda mea de 1, 2, 3... Harry! Ce faci acolo? De ce nu intri în casă? Uite, vedeți în ce situație m-ați băgat? Vin imediat, draga mea. Stau de vorbă cu dumnealui care vrea cu tot din adinsul să mă jefuiască. Fii atent, Harry! Nu intra în combinație cu necunoscuți. Nu uita, poți să ai numai neplăceri. Spune să pleci. Zic că eu nu pot, îmi cere bani. Auzi, Margaret, ce-ar fi să dai tu un telefon la poliție? La poliție? Oh, ce-ai nebunit? În ziua de azi nu trebuie să ai de-a face cu poliția. Hei, ce-i cu gălăgia asta? La ora asta v-ați găsit să discutați. Dumitare, ce-ți pasă? Nu vezi că îl jefuiesc pe Harry? Ei, în cazul acesta ar fi mai bine să vă mutați pe altă stradă. Noi stăm pe o stradă liniștită și nu vrem să avem încurcături. Banii mai repede. Ăștia sunt în stare să trezească tot cartierul. Încă o dată vă reamintesc că am în mână un pistol. Da? Și eu încă o dată vă reamintesc că am în mână o umbrelă. Uite asta. Nimeni nu mișcă, suntem înarmați. Păi nu mai mișcă nimeni, uite-l întins pe asfalt. Ca să vezi în ce mi-a merit. Ideea ta tâmpită să vei să vezi cine a tras, acum să vezi ce încurcături. Uite și un pistol, mai e cald. Uite și un martor, și ăsta mai e cald. Despre mine vorbiți? Ce ai spus? Eu n-am spus nimic. Nu, eu vă întrebam dacă vorbiți despre mine. Da, bineînțeles, ați văzut ce s-a întâmplat? Eu?
N-am văzut nimic, pe întunericul ăsta nici nu se aude ca lumea. Adineori am ajuns și eu aici, da, locuiesc în casa aceasta, uitați acolo sus. Da. Când am dat să scot cheia, m-am împiedicat de persoana asta care stă culcată pe asfalt. Și vă rog, eu nu vreau să am încurcături. Bine, dar nu aveți nicio ipoteză asupra celor petrecute? Știu eu, poate omului i-a venit rău așa deodată. O fi picat din senin ca pocnit în cap. Cu ce? Păi cu orice se poate. Cu leuca sau cu umbrela, mă rog, cu orice. Sau nu, cred mai degrabă că s-a sufocat. Ce vă face să credeți? Păi nu vedeți ciorapul? Cine poartă ciorap pe cap pe căldura asta? Adineauri, mă numeai îngerul meu și acum îmi refuz o pălărie. Da bine, draga mea, unde ai văzut un înger cu pălărie? E de-a dreptul îngrozitoare. Din cauza ei nu mă văd cu prietenii, nu mai merg la teatru, la cinema. Mă face să cheltuiesc o mulțime de bani. Bine, în cazul acesta, de ce nu divorțezi? Păi nu vorbesc de nevastă mea, vorbesc de mașină. Acum să te văd. Fii atentă, răspunde corect și cu sinceritate. Dar ce test mai urmează? Păi sigur, adică ce crezi, că numai pe soț îi trage la răspundere? Acum urmează... Cu cine semeni dumneata? Testul emisiunii. Ce spui tu și ce spun eu? Că semeni mult cu dumneata. Sunteți o soție bună? Da, bineînțeles. Lasă, stai jos și scrie. Da, răspunde, să văd și eu câte puncte faci. Vă rugăm să vă notați prima întrebare. Bineînțeles, au pus un bărbat. Să mai zici că testul nu-i părtinitor. Vă iubiți soțul? Oricum, când m-am căsătorit cu el, îl iubeam. Acum, uneori, nu știu. Când aveți îndoieli? Atunci când am convingerea că el nu mă iubește. Ce vă place mai mult la soțul dumneavoastră? Cravata pe care i-am făcut-o cadou de ziua lui. Cum apreciați caracterul soțului dumneavoastră? E un tip slab. Dacă nu eram eu, nu ajungea nici șef de călimară. Eu i-am spus cum se pune problema avansării. Îl lăsați să hotărească și în problemele mici sau numai în cele mari? El hotărăște în toate problemele, și în cele mici și în cele mari. Eu îi dau numai sfaturi. Sunteți totdeauna de acord cu hotărârile pe care le ia? Totdeauna, când sunt conforme cu punctul meu de vedere. Câte costume are soțul dumneavoastră? Dar cine mai știe? Că pe mine nu mă pune să-l calc mereu numai pe cel gri. Aveți ceva contra când își invită un prieten la masă? Nu, n-am nimic, nici contra, nici la masă. De altfel, Mișu n-are prieteni, are numai colegi. Copilul dumneavoastră seamănă cu soțul sau cu dumneavoastră? Copilul meu e inteligent, a știut cu cine trebuie să semene. Ați deschis vreodată o scrisoare adresată soțului dumneavoastră? O singură dată, de atunci nu s-a mai întâmplat niciodată. De ce? Vă rugăm să răspundeți. Era nota mea de plată de la Cooperativa Arta Modei. Rochiam în ton cu moda, 1, 2, 3. Dar acum e foarte greu să aleg. Mă grăbesc la întâlnire, 1, 2, 3. Gata, plec, să ajung precum ne-am înțeles. Îl aștept și trec minute, 1, 2, 3. Tot privesc, dar nu îl văd de fel. Vin alene troleibuze, 1, 2, 3, 4. Dar de-abia în al 5-lea și el. O poveste de iubire adevărată mai are și un răspuns în ea. Dar de nu ar fi pe lume umbra, lumina
face poveste și-a noastră. Un alt epilog nu poate avea sărutări în plină stradă. 1, 2, 3. Chiar de mi-este drag, mă necăjesc ca să-l iert, îmi dă garoafe. 1, 2, 3 și îmi dă și o ciocolată. Dar împachetată într-un bilețel cu te iubesc. Așadar, se recapitulă. Ce este deasupra centilitrului? Decilitrul. Foarte bine. Și deasupra decilitrului? Litrul. Perfect. Și deasupra litrului? Dopul. Exact. Ia să vedem, copii, cine știe să-mi explice ce este un ipocrit? Ipocrit este elevul care vine vesel la lecția de gimnastică. Oh, ce de bunătăți! Știi, eu acasă n-am niciodată poftă de mâncare. Atunci, prietene, simte-te ca acasă. Copii, acum, cine poate să-mi spună care este drumul cel mai scurt? Drumul cel mai scurt este linia dreaptă. Foarte bine, Georgescu. Ce este, Amatescule? Tata zice că nu e așa. Serios? Dar ce e tatăl tău? Șofer pe Getax. Băi, sunt grozavi, ai văzut cum l-au fundat? Da, a venit ăla cu nasul turtit și pac, pac! Ăla a crezut că e frate. Păi nu era frate, sunea, zic că îi spunea partener, mai partener. Da, așa a crezut el, altfel nu se explică. Ce se explice? Păi cum l-am fundat? Ba, se explică, tu n-ai prins firul chiar de la început, de ce crezi că a arătat în prima scenă tabloul din perete al lui taică-su? Nu te-ai prins? Cum nu m-am prins? Taică-su a fost curățat de alălalt. Exact, de Toby. Nu de Toby, de Johnny. Nu te supăra, dar eu știu și limba. Toby e Toby și Johnny e Johnny. Păi Johnny nici nu era atunci în oraș. Nu ți minte că se ducea la Blonda aia să o întrebe. Și Blonda îi spune că Johnny e plecat în Mexic. Păi așa a spus ca să-l împingă pe o pistă falsă, că de aceea și face accidentul acela de automobil. Da, dragă, accidentul a fost nemaipomenit. A căzut în prăpastie și a explodat, auzi? Noroc că i-au găsit actele. Actele cui? Ale lui Johnny. Vezi că le încurci. Actele erau false. Au făcut o scenare ca șeful bandei să creadă că a fost trădat și să-l curețe pe Buddy. Mămișule, pe ce are face Buddy cu Toby? Că Buddy era nevasta șefului. Buddy nu era nicio nevasta șefului. Buddy era plătit să tragă cu pușcoacea aia cu aer comprimat. Cu silansor. Mă rog, cum îi zice, nu asta are importanță. Păi tocmai de aceea inspectorul a înțeles că nevasta s-a vrea să fugă cu banii. Nevasta inspectorului? Vezi că nu ești atent. Ce nevasta inspectorului apare în film? Și ce dacă nu apare? Ce inspectorul n-avea voie să fie însurat? Are chiar și o replică când merge cu sergentul la comisariat. Dacă întârzi și seara asta, nevastă mea dă divorț. Era o figură de stil, că sergentul spune la un moment dat: bossul iar umblă cu trenciul necălcat. Înțelegi? Adică făcea aluzie că inspectorii e holtei, burlac. Era însurat. Mă, au un curaj ăștia pe cuvânt și ai văzut? Imediat și-a dat seama că tipul ăla cu chelie a mai lucrat cu traficanții de droguri. Păi îl cunoștea.
Tot el îl mai arestase înainte. Dar mă rog, astea sunt chestii aranjate. Nu, că sunt toate făcute după cazuri adevărate. O fi, nu zi, dar n-ai să spui că figura aia cu avionul nu e trasă de păr. Și care avion? Păi n-are loc bătaia aia nemaipomenită în avion. Nu, frate, nu în avion, în tren. Care în tren? Nu era niciun tren, în avion. Se urcă pe aripă și dă un pumn de ajunge tocmai pe coada avionului. Aruncă cu coada sus, îl prinde pe lice. Îi dă un pumn de ajunge în vagonul poștal. Măi, Griguță, tu de care serial vorbești, mă? Nu de cel de sâmbătă trecută. Nu, Mișule, eu pe ăla nu l-am văzut, că am fost plecat în delegație. Eu vorbesc de el de acum 2 săptămâni. Păi de ce nu spui așa? Ce fac? Cu totul e clar. Discutând două afaceri complet diferite. Păi vezi, și ziceai că eu n-am înțeles. Păi tu n-ai înțeles, că îți vorbeam foarte lămurit de povestea cu bancnotele false. Da, și eu îți explicam ce n-ai înțeles tu din povestea cu drogurile. Bine, gata, acum ne-am lămurit. Bineînțeles, sigur, acum totul e clar. Un singur lucru totuși nu înțeleg. Ce, Mișule? Cum l-a înhățat inspectorul pe tipul ăla cu plete și cicatrice pe obraz? Asta a fost clar de la început. Individul avea alibi. Sigur. Și cu chestia asta nu scap. Da, alibiul nu l-a arătat. Poate sâmbătă. Ei, bravo, bine că ți-ai adus aminte. Acum nu mă mai interesează. Ca să vezi, dragă, până și cucul ăsta își face de cap. N-ai nicio autoritate. Păi sigur, în casa asta fiecare cântă când vrea. Am să le scriu celor de la emisiunea de divertisment să vină și la noi pe teren, să se inspire, să-și mai lărgească tematica. De ce nu scrii tu o emisiune, că hazai? Și de ce nu? Am chiar o idee foarte bună și un titlu original. Ce titlu? Păi ar fi cam așa: la semnalul următor va fi ora de umor. Noi semnalul am emis și emisia s-a transmis. Mai aveți ceva de zis? Lasă că găsesc eu un alt titlu. Mai bine ați găsi umor, că titluri mai avem destule. Mie mi-ar place ceva în felul acesta. La următorul semnal transmitem un program muzical. Vă mulțumește pentru sugestie regizorul tehnico-muzical Romeo Chelaru. Cu aceasta, dialogul nostru cu dumneavoastră, stimați ascultători, a luat sfârșit. Ce-ar mai fi de adăugat? Ar fi de adăugat distribuția. Au interpretat Stella Popescu, Dem Rădulescu, Ștefan Mihailescu Brăila, Tamara Butuceanu Botez, Virgil Ogășanu, Mihai Fotino, Horia Căciulescu, Paula Rădulescu, Janin Stavarache, Constantin Băltărețu, Alexandru Arșinel, Sorin Gheorghiu, Mihai Stoenescu. A interpretat intențiile textului regizorul artistic Val Moldoveanu. Ce-ai rămas așa? Emisia s-a terminat? Păi aștept ora exactă.